Bine ați revenit la mobilisimo.ro. Device-ul este Nokia Lumia 1520, a fost lansat în noiembrie 2013. Este un tablet de 6 inch și astăzi realizăm un review detaliat. Acest model este unul foarte mare, după cum remarcați, comparându-l și cu mâna utilizatorului. Nu este un telefon obișnuit, este mai degrabă un tablet, diagonală de 6 inch, nu are niciun stylus, îl folosim cu mâna și l-am primit în teste de la marketonline.ro, care vinde produsul la prețul de 2855 de lei. Acum să discutăm și despre designul acestui terminal foarte interesant. Ei bine, el măsoară 8,7 mm în grosime și cântărește 209 grame, ceea ce înseamnă că nu e chiar foarte gros și foarte greu, având în vedere diagonala sa. Avem parte de un design unibody. Este un design foarte similar cu Nokia Lumia 925, mai ales în zona din spate. Carcasa este din policarbonat mat. Marginile din partea inferioară și superioară sunt rotunjite, spre deosebire de marginile lui Lumia 1020, care erau drepte. Toate butoanele fizice sunt concentrate pe o singură parte. Și acesta este un terminal masiv, este un mamut, dacă pot să-i spun astfel. În zona superioară avem jack-ul audio. În zona inferioară avem portul micro USB. În spate găsim camera, blitzul dual LED, difuzorul aici și observați 4 orificii pentru microfoane deasupra blitzului. În zona frontală, camera frontală, earpiece-ul, display-ul, iar sub el butoanele capacitive specifice unui device Windows Phone. Apoi lateral, butoanele de volum, on-off și cameră, iar aici avem sloturile micro SD și nano SIM, pe care le putem detașa folosind o cheiță metalică specială. Carcasa este mată și este ușor alunecoasă. Avem 4 microfoane pe acest device, din câte am înțeles. Ar fi și unele în zona frontală, 2 în față și 2 în spate. Designul este unul atractiv, acest telefon arată bine, dar este masiv, nu este pentru utilizatorul de rând, deci cine cumpără așa ceva trebuie să știe că va cumpăra un mamut. În ce privește hardware-ul, acest terminal ne oferă un display de 6 inch. Este un clear black IPS LCD cu rezoluție de 1920x1080. Protecția este Gorilla Glass 2 și nu Gorilla Glass 3. Procesorul este un Snapdragon 800, un quad-core la 2.2 GHz și core-urile sunt de tip Crite 400. Ca GPU avem un Adreno 330. Ca memorie avem 2 GB de RAM și 32 de GB de memorie internă, plus slotul microSD cu care extindem memoria cu încă 64 de GB. În partea din spate avem o cameră PureView de 20 de megapixeli cu blitz dual LED, în vreme ce în zona frontală avem o cameră de 1,3 megapixeli. Iar pe partea de conectivitate, acest device, Nokia Lumia 1520, ne pune la dispoziție Quad Band GSM GPRS Edge, HSDPA cu viteză de 42 de Mbps la download, LTE, Wi-Fi, Dual Band, GPS, GLONASS, Bluetooth 4.0, Micro USB 2.0 și NFC. La capitolul și altele avem anularea activă a zgomotului de fond, încărcare wireless cu accesorii speciale, accelerometru, giroscop, senzor de proximitate și busolă digitală. Bateria este o unitate litiu-ion de 3400 mAh, care pe hârtie asigură 760 de ore de funcționare în standby, 27 de ore de convorbiri și 124 de ore de playback muzical. Am realizat și câteva teste cu această baterie, trebuie să spun că este foarte impresionantă, am lăsat Wi-Fi-ul pornit, apoi am văzut un clip Full HD și am regalat luminozitatea la nivelul mediu plus auto. E bine, la playback-ul Full HD, acest device a rezistat la playback continuu timp de 17 ore, întrecând chiar și tablete ca iPad mini și toate telefoanele de pe piață, toate smartphone-urile mainstream. Rețineți, 17 ore de playback video HD continuu. Bateria se încarcă în 2 ore și jumătate și este excelentă. Evident că avem și power saving, dacă dorim în plus niște baterie, iată, battery saver on, experiență obișnuită pe un model Windows Phone 8, apare un simbol în formă de inimă aici sus, atunci când începe battery saving-ul. Avem și o estimare, după cum ați văzut, se estimează în funcție de modul în care folosim acest device, cam cât ne-a mai rămas și cât a trecut de la ultima încărcare. Iată, este estimat că avem 7 zile și 23 de ore dacă îl folosim destul de puțin. Acum să trecem la aspectul audio, pentru asta o să vă arăt căștile care vin la pachet cu acest terminal.
ca și la celelalte modele Nokia Lumia High-End, cărora le-am făcut review. Observați, aceste căști au zona principală înclinată, astfel încât vor intra mai bine în urechea utilizatorului. Ele sunt ușor înclinate, se aud excelent, stau foarte bine în ureche, sunt foarte comode, au un bas foarte bun și volum ridicat asurzitor chiar. Vă recomand să ascultați cam la nivelul de 25/30. Și hai să vedem cum se comportă și difuzorul, nu doar căștile. Avem o aplicație la comun, muzică și video. Și o să ascultăm câteva melodii pentru a vedea ce poate difuzorul din spate. Iată, acum folosim și egalizatorul pe care îl găsim în zona de setări. Iată, foarte multe opțiuni, inclusiv una custom. Putem să reglăm după pofta inimii toate aceste setări sau să dăm un boost de bas, boost vocal și opțiune Dolby, plus această opțiune de nivelare audio și flip to silence. Și dacă tot avem căștile atașate, putem să intrăm în aceeași aplicație și să ascultăm radio. Și acum și câteva concluzii. După cum am spus, la căști se aude excelent. În schimb, difuzorul din spatele acestui terminal nu prea m-a impresionat. E drept, se aude bine, ați auzit și voi. Parcă mă așteptam la un volum ceva mai ridicat de la un astfel de mamut. Mă așteptam și la un bas ceva mai bun, dar experiența de la căști compensează din plin. Ați văzut și egalizatorul, și Dolby, și Radio FM. Și ca de obicei pentru un device Windows Phone, eu o să mă plâng de faptul că nu avem o modalitate decentă de a da fast forward și de a sări prin melodie, nu doar să ținem apăsat acel buton fast forward și rewind. Ok, și acum vom arunca o privire asupra unor clipuri video care ne arată ce poate acest ecran. Un ecran de 6 inch, clear black. Este un IPS LCD, 1920x1080, densitate 368 ppi, pixels per inch. Și acum folosim o mostră care am realizat-o cu LG G2 și am păstrat-o ca sample de test. Unghiile de vizualizare sunt largi, după cum vedeți, nu se pierde din calitate, culorile sunt vii, nu sunt suprasaturate, luminositatea este bună, contrastul este bun, comportamentul în bătaia soarelui este bun. Ecranul atinge 315 de unități lux în centru, 300 unități lux la margini și l-am pus și sub microscop, i-am testat și capacitățile în acest mod. Iată cum arată ecranul pus la microscop, pixel de tip RGB stripe. Așa arată pe alb și pe negru. Nuanțele de negru nu sunt foarte adânci la acest device. Puteți să folosiți acest ecran și cu mănuși și avem câteva opțiuni speciale în zona de setări. Rețineți că avem parte de protecție Gorilla Glass 2 și nu 3. Hai să căutăm setările speciale ale ecranului. Iată display. Avem lizibilitatea în bătaia soarelui, battery saving și posibilitatea de a ajusta culoarea, de ajutați temperatura culorii și saturarea. Dacă vi se pare că ecranul este supra-saturat, puteți să umblați la saturare. La fel, dacă vi se pare temperatura prea rece sau prea caldă, puteți să umblați și la această opțiune din zona de setări, astfel că dispare orice problemă cu culoarea sau supra-saturare. Trebuie să vă spun și că lizibilitatea în bătaia soarelui pentru acest ecran este foarte bună și, pe total, ecranul este unul bun. Avem și o opțiune numită Glance,
Hai să vedem în zona settings. Rețineți că luminozitatea sa este în jur de 300 de unități lux și asta înseamnă că este cam cu 200 de unități lux inferior lui HTC One, de exemplu. Iată opțiunea Glance. Cu câteva setări pentru Peak, Interval sau Always On. Ce este Glance? E bine, ca și la Galaxy S4 putem să vedem notificări și alte informații trecând mâna deasupra acestui ecran. Aici trebuie să vedem mail-uri, notificări și alte lucruri de acest gen. Cam acesta este Glance. Poate fi reglat și cu un mod special nocturn. Și avem setări speciale pentru ecran în încă o zonă separată. Iată, în zona Touch. Putem regla sensibilitatea ecranului, normal sau high. Și double tap pentru a activa terminalul. Iată, a mers în sfârșit. Ok, ce mai trebuie menționat aici este că avem și o setare specială care a sosit cu această versiune de OS. Acesta este Windows Phone 8 GDDR3. Iată Screen Rotation. Avem Auto Rotate activat automat, dar putem să dezactivăm și să blocăm ecranul într-o anumită orientare, dacă dorim. Aflați și că negrul acestui ecran nu este foarte adânc și pe total este un ecran excelent care se comportă bine în bătaia soarelui și are culori foarte vii. Și acum un aspect foarte important al acestui review, camera din partea din spate, camera PureView de 20 de megapixeli, mărimea senzorului este de 1x2.5 inch, avem lentilă Zeiss, deschidere f2.4, blitz dual LED și stabilizare optică a imaginii. Aplicația standard asociată apăsării butonului fizic de cameră este Nokia Pro Camera. Tocmai am apăsat acum pe butonul cameră, intrăm în aplicația cameră. Dacă ați văzut review-ul lui Nokia Lumia 1020, știți la ce să vă așteptați de la această aplicație. Observați în partea superioară câteva opțiuni pe care le putem customiza sau putem să tragem de shutter pentru a le personaliza în același timp. Este vorba despre 6 opțiuni. Este vorba de blitz, apoi balansul de alb, focalizare ISO, shutter și expunere. Iată, aici avem opțiunile de blitz, opțiunile de balans de alb, mai bine spus. Apoi acestea sunt opțiunile de focalizare, apoi ISO care merge până la nivelul 4000, apoi shutter-ul și în cele din urmă expunerea, cu care o să vă jucați destul de mult noaptea, cu efecte surprinzător de bune. Pentru a face poza apăsăm pe shutter. Știu că la review-ul Nokia Lumia 1020 m-am plâns că se mișcă foarte greu tot acest mecanism, până selectăm opțiunea, până facem fotografia, apare un mic lag. E bine, acesta este un device cu procesor Snapdragon 800 și dispar problemele de lag sau lucruri de acest gen. Observați aici că avem și opțiunea pentru blitz și avem și o variantă scurtă a acestor opțiuni. Totul este automat, în acest mod, acesta este modul auto. Trebuie menționat că aplicațiile Pro Camera și Smart Camera au fost contopite în una singură. Iată, aici este zona Smart, a devenit Smart Sequence, astfel că nu mai avem aplicații separate. A fost păstrată acea aplicație standard, camera care vine cu toate telefoanele Windows Phone 8. Hai să vedem și opțiunile din zona laterală. Iată, Lenses, Timer, Bracketing. De vreme ce acest device nu vine cu HDR, Bracketing face o serie de poze cu diferite expuneri și le salvează astfel că nu mai este nevoie de HDR. Iată și setările. Putem să folosim anumite rame pentru poze, aspect ratio 16:9x4:3, mod de captură, facem o poză de 16 sau 19 megapixeli și încă una de 5 megapixeli. În sistemul PureView clasic, două poze, una 16 sau 19 megapixeli și una de 5 megapixeli care are darul de a fi partajată pe Facebook sau alte rețele de socializare. Hai să revenim la setări. Și dacă selectați 4x3, iată, opțiunea devine de 19 megapixeli. După cum spuneam, poza de 5 megapixeli are oversampling și e mai ușor de partajat. Avem partea de zoom lossless de 2x la cadrele de 5 megapixeli și avem și o opțiune interesantă. Aici putem să selectăm formatul DNG. Digital Negative de la Adobe este bun pentru softul de editare. Cadrul realizat cu un DNG va include mult mai multă informație pentru editarea foto, astfel că softurile foto vor adora acest format DNG. Un fișier de acest gen are 20 de mega, deci vă dați seama cât l-o va ocupa. Iată calitatea unei poze de 20 de mega, un format DNG. Și după cum am spus, Smart Cam este acum inclus ca opțiune aici.
Ce face Smart Cam? Ei bine, ținem telefonul nemișcat, apăsăm pe shutter, se realizează o serie de 10 fotografii și apoi le putem și edita cu câteva moduri. Best Shot, alegem cel mai bun cadru dintre cele 10, avem și opțiunea Best Face, în cazul în care avem câțiva amici și vrem să alegem cea mai bună variantă a fețelor lor. Putem să înlăturăm obiectele în mișcare, a trecut cineva prin fața pozei și vrem să-l scoatem. Apoi avem Action Shot. E bine, aici putem să suprapunem obiectele în mișcare, dacă o pisică trece prin cadru, o să avem 5 pisici în aceeași poză, mișcându-se, și apoi o să avem și Motion Blur, sub forma lui Motion Focus. Cam acestea ar fi funcțiile lui ProCam și SmartCam înglobate într-o singură aplicație. Să nu uităm și de aplicația standard pentru cameră, iată camera, pe ea o știți de pe toate modelele Windows Phone de până acum. Ok. Iată cum arată, puteți realiza fotografie pur și simplu apăsând pe ecran. Iată și opțiunile sale. Setări foto. Setări video. Captură 1080p și faimoasele lenses. Avem Bing Vision, Nokia Cinemagraph care realizează GIF-uri, Panorama care realizează Panorama, Nokia Camera, adică aplicația de mai devreme, GlammMe care folosește camera frontală pentru a face trăsăturile mai atractive, scoate riduri, scoate coșuri, și Nokia Refocus care este vedeta acestui telefon. Ce face Refocus? E bine, faci poza acum și faci focus după. Cum facem asta? Vor fi realizate o serie de poze, focalizări diferite și apoi facem post-procesare, ca să zic astfel. Spre exemplu, avem două obiecte, unul apropiat și unul îndepărtat. Vrem să focalizăm pe unul și să defocalizăm celălalt. Focalizăm pe mână sau pe castel, după cum dorim. Ok, acesta este imaginea realizată cu Refocus și observați, accentul se pune fie pe degete, fie pe castel, în funcție de ce vrem să focalizăm. Cam asta face Refocus și mai are și opțiunea All in Focus, totul focalizat în același timp, și Color Pop. Alegem doar zonele pe care le vrem colorate. Un efect foarte drăguț. Ok, și avem și opțiuni de partajare prin e-mail, mesagerie sau social media. Aceasta este faimoasa aplicație Refocus și, apropo, a lansat și Sony ceva de acest gen recent. Mi se pare interesant că s-au inspirat de la Nokia. Asta e un compliment pentru Nokia. Aflăm și lungime focală de 26 mm la această cameră, ISO până la 4000, și este acel moment al review-ului în care intrăm în galerie, terminăm cu castelul și vedem ce sample-uri am realizat cu acest device. Evident, o să aveți parte de o mega galerie foto pe Facebook, ca de obicei, și în review-ul nostru text. Câteva poze făcute în parc în luna decembrie și mai important e că sunt făcute la ora 3 sau 4, deci înseamnă că luminozitatea este foarte bună în cazul acestei camere. Câteva fotografii foarte reușite. Culorile sunt foarte bune, nu sunt supra-saturate, luminozitatea este foarte bună pentru decembrie, mai ales la apus. Nivelul de detaliu este impresionant. Dacă vi se par familiare pozele, cam în aceeași zonă am realizat și pe cele cu Galaxy Note 3, deci puteți chiar să faceți o comparație, mai ales că sunt cam aceleași peisaje, doar că în altă lună. Aflați și că acest device are un contrast foarte bun, noise evident nu avem nicio problemă cu lucruri de acest gen, și o să vedeți și ce înseamnă Cinemagraph, avem și o mostră, iată, avem această frunză, o deschidem în Nokia Cinemagraph și am capturat-o astfel încât să-i selectăm zona care se mișcă la acest pom, adică frunza. Avem și câteva prim planuri reușite, hai să sărim direct la ele. Calitatea camerei, evident, este foarte impresionantă, nu pot să spun că simt diferența între cei 41 de megapixeli al lui Lumia 1020 și cei 20 de megapixeli al lui Lumia 1520, ceea ce este un mare compliment pentru acest device. Avem și câteva cadre noaptea, iată, fotografii nocturne realizate în perioada Crăciunului, și iată și expuneri diferite, ne-am jucat cu expunerea în aplicația de mai devreme. Și fotografiile de noapte arată foarte bine. Performanța nocturnă este foarte aproape de a lui Lumia 1020, deși el are avantajul că are și un blitz xenon în plus.
În ce privește captura video, acest device are parte de stabilizare optică, zoom 3x la filmare 1080p și dacă tot vorbim de filmare, filmarea standard este 1080p la 30fps, cea mai înaltă calitate mă refer. Avem parte de 4 microfoane și tehnologie Rich Recording. Uneori microfoanele sunt atât de bune încât vor simți orice atingere a carcasei pe acest device și vor exagera cu sunetele, spre exemplu o pală de vânt mai puternică sau atingerea microfoanelor se vor auzi foarte tare la captură. Dacă tot vorbim de captura audio, terminalul registrează audio la un bitrate de 256 kbps pe secundă și avem un sampling rate de 48 de kHz. Avem și o opțiune numită Audio Bass Filter care filtrează zgomotele cu frecvență joasă. Evident, filmarea arată fantastic, după cum vedeți. În afară de acea problemă cu microfoanele care sunt prea bune, prea sensibile, totul este excelent, avem și zoom lossless 3x și bitrate de 19 mbps. Să vedem și o filmare nocturnă. E bine, dacă am fost impresionat de pozele nocturne, la filmare parcă nu ai fost atât de impresionat. Aici apare și puțin noise. Probabil că sunt și aici câteva reglări de făcut pentru a ieși o imagine ceva mai clară. Evident, claritatea este ok, doar că, după cum am spus, noise-ul este mai proeminent decât la fotografiile nocturne. Pe total, camera este excelentă, este perfectă pentru vacanțe, perfectă pentru concerte, pentru că avem Rich Recording și foarte multe microfoane. Nu simt că această cameră ar fi cu mult sub cea de pe Lumia 1020. Poate doar aportul bițului Xenon face Lumia 1020 ceva mai bun și dacă vreți și editare foto pe acest terminal, iată Nokia Creative Studio, să zicem că alegem această fotografie, avem o serie de filtre de aplicat și apoi începe adevărata editare, iată Color Pop, Collage, putem să schimbăm balansul culorilor, luminozitate, claritate, crop și rotate și efect de ochi roșii înlăturat. Deci cam așa se desfășoară și editarea. Concluzia legată de cameră este că este o cameră foarte bună, aceasta de 20 de megapixeli și nu e departe de cea de pe Lumia 1020, deși nu avem Blitz Xenon. Acum să vorbim despre comportamentul terminalului în ce privește performanța. Evident, am trecut și prin teste care au implicat gamingul. După 15 minute de jucat Asphalt 8, joc foarte distractiv, am atins temperatura de 45,7 grade Celsius, ceea ce este foarte fierbinte chiar și pentru un terminal modern cu pretenții. El se încinge destul de mult în zona din spate și poate deveni neplăcut. Inevitabil avem și benchmark-uri, nu prea avem ce alt terminal să comparăm cu acest model, așa că comparăm pe Lumia 1020. Evident că acest device câștigă comparația, având un procesor mult mai puternic. Și hai să vedem câteva rezultate de benchmark-uri. Iată, în WP Bench am obținut 441 de puncte, în vreme ce Lumia 1020 obține 223 de puncte, în Antutu 24.000 de puncte, adică dublu față de Lumia 1020, în browser Mac 2.0 1973 de puncte, adică cu 400 de puncte mai mult decât Lumia 1020 și în SunSpider, mai puțin înseamnă mai bine, 558 de puncte față de cele 911 ale lui Lumia 1020. Evident, nu avem probleme cu lagul, nu există o astfel de problemă, totul se mișcă excelent și jocurile și aplicațiile. Și aș vrea să văd și un alt device Windows Phone 8 cu acest procesor Snapdragon 800 pentru a-l putea compara, eventual un HTC, poate un Samsung. În fine, hai să vedem cum stăm cu web-browsing-ul. Iată și tastatura virtuală acestui terminal. Este genul de tastatură la care mai bine să scrieți cu două mâini decât cu una singură. Eu voi scrie cu una pentru a merge la sigur. Iată mobilisimo.ro, s-a încărcat imediat, un browser foarte rapid. Și iată cât de clar este ecranul, mai ales că este atât de mare, nici nu trebuie să dați zoom pentru a ne citi știrile. Dar dacă vă hotărâți să dați zoom, iată cât de lin merge. Și hai să întoarcem și în landscape. Câteva setări, taburi, recent, pin to start, find on page, settings, setări avansate. Cam acesta este experiența de web browsing pe acest terminal. Mi-ar fi plăcut poate să văd ca la Galaxy Note o opțiune one-handed, astfel încât să putem să avem tastatura încadrată într-un colț al ecranului și să scriem foarte repede cu un singur deget, cu o singură mână.
poate era bun o astfel de funcție, poate primim o aplicație third party. Să vorbim despre sistemul de operare de pe acest terminal, este vorba despre Windows Phone 8 GDDR3, versiunea Lumia Black. Lumia Black a început să fie oferit ca update și pe alte terminale în ultimele zile. Iată la About, More Information, avem aici versiunea de software de pe acest terminal. Ce pot să spun despre acest software, adică Windows Phone 8 GDDR3 Lumia Black, este că aduce un multitasking interesant, în sfârșit multitasking real. Asta înseamnă că putem să apăsăm pe un X pentru a închide aplicațiile, în sfârșit nu trebuie să mai dăm back în fiecare din ele. Apoi primim acea opțiune pentru rotirea ecranului, putem să blocăm rotirea ecranului într-un anumit mod, Landscape, Portrait. Apoi avem funcția Glance cu modul nocturn. Iată, Glance, Night Mode cu roșu, verde sau albastru. Apoi suport Bluetooth 4.0 LE și suport pentru captură RAW, v-am spus mai devreme despre DNG, și aplicația Refocus vine tot cu acest OS. Apoi avem Storyteller, o funcție foarte interesantă, care grupează fotografiile după locurile în care le realizați, data în care le realizați și anumite evenimente. Storyteller este în fază beta. Să zicem că vrem să selectăm aceste 3 fotografii, le-am grupat împreună în ceva anumit story, într-o anumită poveste. Iată, aici vedem și un tutorial. Cam așa se fac story-urile. Putem să le grupăm după locurile în care am fost prin lume sau pur și simplu după evenimentele la care am participat. Cam acestea ar fi lucrurile pe care le aducem plus Windows Phone 8 GDDR3, care va sosi ca update pe terminalele Lumia compatibile. În ce privește apelarea, Nokia Lumia 1520 oferă un semnal foarte bun și calitate bună a convorbirilor, volum ridicat la earpiece, deci nicio problemă la acest aspect când vine vorba de comunicare. Aveți zona People pentru lista de contacte, pentru zona What's New, pentru a afla ce se mai întâmplă pe Twitter și Facebook, aveți acele rooms și grupuri și contacte. Reținând acest aspect, convorbirile au loc cu semnal foarte bun, volum ridicat al vocii și anularea zgomotului de fond foarte eficientă. Am ajuns în acea parte a review-ului Nokia Lumia 1520 în care aruncăm o privire asupra aplicațiilor sale. Pentru a nu repeta ce ați văzut și în alte review-uri Windows Phone, o să facem un rezumat. Începem cu App Social. Practic este o serie de recomandări de aplicații, abia ați cumpărat device-ul, vreți să știți ce să instalați, vreți să vedeți ce este la modă, ce s-a mai lansat și care sunt cele mai descărcate aplicații, le găsiți pe toate aici. Aveți și leaderboard-uri, cele mai listate aplicații, cei mai urmăriți oameni și cele mai apreciate liste, plus o zonă featured de aplicații recomandate special pentru terminalele Lumia. Continuăm cu lista de aplicații de pe acest device cu o suită Bing. Această suită Bing o găsit, dacă mi-am amintesc eu bine, și pe tabletele Windows 8. Avem Bing Finance, Bing News, și Bing Sport. Cu interfață foarte intuitivă. În cele din urmă avem și Bing Weather. Ok, trecem mai departe. Avem obișnuitele calculator, calendar, cameră și DataSense, care ne arată consumul, fie că e vorba de Wi-Fi, fie că e vorba de conectivitate celulară. Iată când am consumat până acum și cu ce aplicație am consumat, 181 GB deocamdată. Apoi avem zona Games, unde descărcăm jocurile și ne logăm cu contul nostru Xbox. Trecem mai departe, iată și suita navigațională, Hair Drive Plus, se ocupă strict de navigare, navigare cu ghidare vocală gratuită pe viață. Știți deja experiența, nu s-a schimbat mare lucru. Am remarcat aici o funcție nouă, fie nu o remarcasem în trecut, fie este complet nouă, se numește Find My Car. Salvează automat locul în care ați parcat mașina pe hartă și apoi vă ajută să găsiți acel loc. În rest, putem să selectăm o destinație, să o căutăm și apoi să fim ghidați fix până în acel loc. Iată ruta, iată și câteva setări, iată și optimizarea, ruta cea mai scurtă, cea mai rapidă și una echilibrată. After 150
Evident, puteți să descărcați și alte voci. Și să vedem ce alte opțiuni avem la dispoziție. HairDryer Plus nu s-a schimbat mult în ultima vreme. De când s-a rebranduit în acest mod, funcțiile au rămas cam aceleași. Iată setările, avem și avertizări pentru depășirea vitezei, unități de măsură, putem descărca noi pachete de voce, opțiuni pentru hartă, auto-orientare, 3D, auto-zoom, foarte multe opțiuni, chiar și battery saving, iată și conexiune. Putem să și descărcăm hărțile pentru a le folosi offline și iată cum arată grafica 3D a acestei aplicații. Apoi vine rândul lui Here Maps, el are mai degrabă rolul de a găsi puncte de reper, baruri, restaurante, magazine, faimoasele places. Iată-le pe hartă. Și iată și layerele hărții, harta standard, varianta augmented reality live site, transportul public și el la îndemână. Și iată și câteva setări. Și ultimul aspect navigațional de pe acest device, Here Transit. Am mai văzut această aplicație în acțiune și pe alte terminale lumea. Ideea este foarte simplă. Spre exemplu, vă plănuiți drumul până la muncă sau către altă destinație. Și iată câte autobuze, tramvaie și metrouri trebuie să schimbați, care sunt ele. Unul veți avea și alternative, veți descoperi rute pe care nu le știați până acum. Cât timp facem pe jos, cât timp facem cu tramvaiul, cât timp facem cu metroul. Și uneori putem chiar să memorăm o călătorie, să o comparăm cu alta. Continuăm lista de aplicații, avem Hotmail, Internet Explorer și o funcție numită Nokia Beamer. Este ușor redundantă deoarece avem și un fotobeamer preinstalat pe terminalul Windows Phone. Mi se pare un concept foarte interesant. Hai să vedem cum funcționează acesta. Trebuie să intrăm pe beam.nokia.com. Iată, am intrat pe beam.nokia.com. Și apoi vom scana acest cod de bare. Ei bine, acum începe partea interesantă. Vedeți aici iPhone-ul, vedeți aici telefonul Lumia. Îl scuturăm odată. Și ce vedem pe acest ecran? Vedem și pe acest ecran. Cam asta face Beamer. Să zicem că intrăm în interfața principală. Scuturăm telefonul. Iată, vedem același lucru. Mi se pare foarte interesant că putem să vedem chiar ce vede și camera. Show what you see. Camera vede în acest moment un iPhone și iPhone-ul se va vedea pe el însuși. Iată. Deci, aplicația Nokia Beamer este foarte interesantă. Am apăsat pe Stop Beaming. Scoatem și iPhone-ul din cadru. Spunem că este redundantă. De ce? Pentru că avem la dispoziție și aplicația Photo Beamer care face același lucru. Ca de obicei apare un pic de redundanță, cum apărea și la Xbox Music și Nokia Music. E bine, hai să continuăm lista de aplicații preinstalate pe device. Avem Nokia Camera, ați văzut-o deja, Nokia Care, Cinemagraph care face GIF-uri, Creative Studio pentru editare foto, GlamMe pentru cei care fac selfie-uri, Panorama, Refocus, Storyteller și obișnuitul Office, arhicunoscutul Office, nici nu voi ai nevoie să vi-l arăt. Iată un sample de document. Puteți să și editați documentele fără probleme. Să modificați bold, italic, underline, aranjarea paragrafelor, culoarea textului și alte lucruri de acest gen. Apoi avem evident și posibilitatea de a edita spreadsheet-uri și PowerPoint-uri. Alte aplicații preinstalate, după cum vedeți și voi, nu sunt foarte multe. Avem Wallet, care se ocupă de aspectul financiar, și Zinio este o colecție de reviste digitale cu o listă de reviste pe care le preferați. Puteți să și cumpărați reviste, să faceți și abonamente. Și iată cum arată un articol. Puteți să puneți articolul și pe pagina de start pentru a-l accesa imediat. Schimbăm mărimea de font. Un fel de flipboard dacă vreți, dar parcă puțin mai subdezvoltat. În rest, experiența Windows Phone 8 este cea pe care o știți deja, evident cu acele funcții evoluate despre care vorbeam mai devreme. Hai să intrăm și în zona de setări, ca de obicei foarte multe setări pentru internet, Bluetooth, Tap to Send, Kids Corner. Dacă aveți un copil mic prin preajmă care pune mâna pe acest device, puteți să-i limitați accesul la anumite conținuturi și aplicații, stocarea device-ului, backup, company apps, dacă lucrați în cadrul unei companii, această funcție este foarte utilă, feedback, Nokia account, dacă este cazul, și iată detalii despre telefonul vostru Lumia. Rulăm Lumia Black,
care a început să vină și pe alte terminale Lumia compatibile și cam aici se încheie review-ul acestui device în ce privește partea de software. A venit marele moment al concluziilor legate de Nokia Lumia 1520, aspectele pro, în primul rând, evident, voi începe cu bateria. O baterie incredibilă, am obținut 17 ore de playback Full HD, căștile sunt perfecte, așa le putem descrie, avem și prezența unui slot microSD care e binevenită, apoi avem foarte multe aplicații utile și interesante, suita navigațională, chiar și Nokia Beamer, plus această suită foto excelentă, nici în lumea Android nu putem găsi o suită preinstalată atât de atractivă. Camera este evident foarte bună, aproape de nivelul unei camere de 41 megapixeli, nu chiar acolo, dar foarte aproape. Apoi terminalul nu are pic de lag, performanța este excelentă, ne place foarte mult ideea de refocus prin aplicație specială Nokia, ne place și faptul că putem să facem cadre RAW și cam aici se opresc aspectele pozitive, plus evident soliditatea terminalului dacă vreți, dar la asta ne așteptam deja. La aspectele contra, e bine, difuzorul putea să fie un pic mai zgomotos, ca să zic astfel, apoi mărimea device-ului, nu este un telefon pentru oricine, vedeți și voi cât de masiv e, puteți uita de folosirea cu o singură mână, este aproape imposibilă. Apoi este ușor alunecos, mai ales că toate marginile sale sunt rotunjite, cele laterale, cele inferioare și superioare, toate sunt rotunjite și este foarte ușor să alunece din mână device-ul. Apoi, cantitatea mare de microfoane poate face uneori camera prea sensibilă la captura audio. Veți auzi orice fâșit, orice pală de vânt, orice atingere cu degetul la microfonului va crea o distorsionare. Apoi, unele aplicații sunt redundante, practic fac același lucru, dau alt nume. Suita Bing mi se pare inutilă. Apoi, faptul că telefonul se încinge la 45 de grade Celsius este un alt mic defect. Și în cele din urmă, faptul că prețul este un pic mai mare decât Galaxy Note 3 și nu primim aceeași cantitate de funcții, poate fi un alt mic defect. Și acum verdictul, pentru design, acest device, Lumia 1520, primește nota 9, pentru hardware primește o notă de 9.20 și pentru sistem de operare și interfață, nota 9. Aici am apreciat foarte mult aplicațiile camerei. Nota finală, 9.06 din 10 pentru Nokia Lumia 1520. Le mulțumim celor de la Market Online, care ne-au trimis acest device în teste, și este un camera phone excelent, un phablet cu cameră bună, excelent, deși este o cameră de 20 de megapixeli, se apropie de performanța celei de pe Lumia 1020. Rețineți nota 9.06 din 10 de la mobilissimo.ro. La revedere!